Bună, dragilor! Eu sunt Simona și de data asta am revenit pentru că am dat niște comenzi pe la Temu și astăzi vom avea un haul de la Temu, pentru că eu am primit coletele de ceva timp, dar efectiv nu am avut răbdarea necesară. Gata, Joy! N-am avut răbdarea necesară să le desfac și să filmez. Și până la urmă, ca să nu mai foșnesc, să vă deranjez, le-am desfăcut odată când a fost prietena mea. De ce am ales să postez astăzi? Da, într-adevăr, a fost o perioadă foarte grea pentru mine, aproape de un an de zile. O perioadă în care nu mă așteptam, după 14 ani de tratament de depresie, anxietate și atac de panică, să cad la pământ, să trag de mine, să-mi pun în fiecare zi alarma la 6 dimineața ca să pot să mă duc la servici, și am constatat că corpul meu nu mă mai ajută, nu mai aveam energie, indiferent cât dormeam, eram tot obosită, eram fără chef, îmi venea tot timpul să plâng și ce să vă spun, a fost o perioadă foarte grea pentru mine și am mai tras de mine așa să merg la servici, dar la un moment dat, efectiv, corpul nu mă mai ajuta. Nu știu dacă ați trecut prin așa ceva, n-aș dori la nimeni să treacă pentru așa ceva. Pentru mine, ce să vă spun, a fost ca un șoc, pentru că la momentul în care mi s-a întâmplat, eram și singură, nu mai aveam pe mama care să fie lângă mine și a trebuit să mă descurc. Efectiv, tratamentul acela pe care l-am făcut timp de 14 ani au fost perioade foarte, foarte bune, în care mă simțeam foarte bine. Nu s-a încercat să mi se reducă din tratament, să vedem cum mă simt, așa, pentru că, mă rog, în final mi-am dat seama că mă pierdea de clientă. Eram în perioada în care ajunsesem la o doctoră, da, din Spitalul Nou, din Obreja, dar care era la particular. Ce să vă spun acum? Pentru mine, momentul în care această doctoră m-a salvat, în prima fază, a fost pentru mine ca un Dumnezeu. Efectiv, m-a ridicat în groapă și m-a dus la realitate. Dar, pe de altă parte, nu mi-a dat niciun sfat să fac terapie și, mă rog, alte chestii. De terapie mi s-a spus la un moment dat de la cei de la Medicover, care vin unde lucrez eu pentru medicina muncii, și ei m-au sfătuit să încep psihoterapie, masaj de relaxare, să-mi iau un animăluț. Deci tot ce am primit sfaturi de la niște doctori necunoscuți, pentru că vreau să vă zic că controalele astea de la medicina muncii se fac an de an și vin alți doctori. Am să le mulțumesc foarte mult pe această cale că m-au ajutat cu sfaturi, dar această doctoră, cum să vă zic, eu dacă am considerat-o doctoră psihiatră, nu am să-i dau numele, m-a ajutat pe mine foarte mult, după cum v-am zis, efectiv m-a luat în groapă și m-a dus la realitate. Și am putut să-mi desfășor activitatea la servici în mod normal și nu am lipsit nicio zi.
După aia, pe parcurs și mai spre final, mi-am dat seama că, de fapt, din discuțiile pe care le-am mai avut cu dânsa, eram, de fapt, o clientă. Așa se întâmplă când te duci la un medic psihiatru, ai încredere în el că te va ajuta. Eu, de la început, de când am ajuns la dânsa în cabinet, am întrebat cât va dura acest tratament, nu mi s-a spus. Nu am de ce să o învinovățesc, asta a fost metoda dânsei de a mă trata pe mine și de a mă ține numai pe pastile, indiferent că în acești 14 ani eu am avut perioade foarte bune în care eram eu, Simona cea dinainte, veselă, de viață și cam asta e. Acum să ajung să spun cine este și ce mi s-a întâmplat în detaliu, n-are rost, pentru că oricum nu o să schimbe nimic. Cert e că am ajuns la un moment dat să cad efectiv la pământ, să obosesc foarte mult, să nu mai înțeleg cu corpul, efectiv corpul nu mă mai ajuta deloc, nu mai aveam energie, nu mai aveam chef, îmi venea să plâng din orice, mai ales când mă uitam la Joy, mă durea sufletul pentru el, că în toată această perioadă vă dați seama că îmi simțea starea și ajunsesem la un moment dat să ies cu el pe stradă și să mă tragă el pe mine de lesă. Bineînțeles că am avut în final, mi-am pus eu pe parcursul acestui tratament mai spre final niște întrebări și mi-am dat seama că nu mai are rost să continui cu această doctoră, pentru că starea mea, vă dați seama, după 14 ani de tratament, știi foarte bine cum te simți, de ce ai nevoie și nu mai corespundea. Și atunci am fost nevoită să alerg efectiv pe la doctor ca să mă fac bine. Între timp mă mai duceam pe la servici, dar eram pe medicale și pe chestii de genul ăsta. Am fost la 3 doctori, dar n-am mai fost la particular de data asta. Am fost la 3 doctori în sistemul de stat. Cert este că mi-am dat seama că de la prima doctoră că mi-a spus de fapt că acest antidepresiv pe care eu îl foloseam în atâta timp a fost ca o perie de aia pe care tot o folosești și la un moment dat să tocește și nu mai funcționa. Și mi-a dat dânsa un tratament. Acum, ce să vă zic? Eu mă cunoșteam și îmi dădeam seama când iau niște pastile și dau randament. Între timp, nu vă gândiți că eu stăteam pe scaun și așteptam să se întâmple un miracol. Eu eram disperată în tot acest timp să mă fac bine, nu mă mai interesa nici servici, nici nimic. Și am fost la dânsa, mi-a dat un tratament, am luat acel tratament, bine că se dă pe o perioadă de timp, încerci cu doze mai mici de 5 zile, după care urci la 10 zile. Am avut 3 zile de bine în care am crezut că, Doamne, mi-am revenit, pentru că așa eram obișnuită de la vechea doctoră, indiferent ce simptome avea,
aveam, îmi dădea o pastilă și îmi reveneam. Dar n-a fost să fie așa, după 3 zile am căzut din nou și mi-am dat seama că efectiv consum niște medicamente și le consum degeaba. Starea mea nu se îmbunătățea deloc, m-a văzut și dânsa și ce să vă spun, după cum intram pe ușă își dădea seama că nu sunt bine deloc. Am renunțat la dânsa și m-am dus la un moment dat la o doctoră pe care eu am găsit-o pe internet, cu canal de YouTube, cu articole care preda pe la medicină și m-am dus, chiar dacă avea cabinetul în Berceni. Era prin vară așa, am străbătut 3 cartiere și era prima oară când, asta trebuie să o spun pentru că eu nu sunt de acord cu sistemul ăsta de la stat, în felul de a trata niște persoane care efectiv sunt la pământ și efectiv nu te comporți cum te comporți. Mi-am făcut programare, m-am dus la dânsa, când am intrat în cabinet și am dat bună ziua, da, într-adevăr era un cabinet din acela mare așa, lângă birou avea doamna doctor și alături era asistenta. Și cu aer condiționat, în fine. Am dat bună ziua și în momentul respectiv dânsa a strănutat și replica pe care a avut-o în momentul respectiv a fost că, deci eu la cât eram de căzută și de la pământ, era ultima replică la care m-am gândit în disperarea mea să mă duc să mă fac bine și să-mi spună mie un doctor de meserie, care, medic psihiatru, da, într-adevăr, care are pacienți o grămadă, da, și mai predă și pe la facultatea de medicină, mai scrie și articole, mai are și interviuri pe canalul de YouTube. Au un tratament așa, cum să vă spun eu, pur și simplu neadecvat și am să fiu rău și am să spun chiar obraznic. În primul rând eram pentru prima dată programată. Medicii psihiatri, în momentul în care intri în cabinetul lor, te văd efectiv după față și își dau seama că nu ești ok, da? Pentru că ei au o experiență și își dau seama de tine. Bun. Replica dânsei, după ce am dat eu bună ziua, a strănutat și mi-a zis că are alergie la pacienți și că i-ar trebui în concediu. Eu, Simona, fiind în situația în care eram și căutam disperată de una singură să mă fac bine și să găsesc doctorii cei mai buni ca să îmi revin cât de cât în starea aia și să nu mai fiu o legumă, și să aud replica asta în situația în care eu m-aș fi simțit cât de cât mai bine, vă dați seama că nici n-aș mai fi stat în cabinetul ăla, da? Când vrei să te faci bine și ești disperat, stai și nu bagi în seamă chestii de genul ăsta.
Dar nu mi se pare normal un comportament de genul ăsta. În primul rând eram o pacientă care eram programată pentru prima dată la dânsa și nu ai și o glumă dacă o faci, nu spui că ai alergie la pacienți. Păi măi, doamna doctor, dacă ai alergie la pacienți, du-te cu Dumnezeu înainte și vezi de vacanțele tale și lasă-i pe alții care poate au empatie cu noi pacienții care venim la psihiatrie. Nu-mi spui tu mie că ai alergie la pacient și ție îți trebuie un concediu. Da? Bun, după care, mă rog, a trebuit să povestesc tot istoricul meu, de la ce mi s-a întâmplat și cum mi s-a întâmplat. Mi-a dat un tratament, l-am urmat și pe ăla, nu mi-a funcționat, dar oricum a doua oară nu mai aveam de gând să mă duc la dânsa datorită comportamentului pe care l-am avut. În primul rând, când îți găsești un psihiatru, trebuie să găsești pe cineva cu care să rezonezi și, în primul rând, o persoană care chiar vrea să te ajute, da? Bun. Ce să vă spun, am fost la tot felul de controale și pe la inimă și în fine, nu mai contează. Da, în perioada aceea eram un pic, mă durea și capul și umblam așa hăbăucă, ca să zic, pe străzi. Și în prima fază, când am fost la medicul de familie și i-am spus că am nevoie de un doctor psihiatru, mi-a recomandat pe această doctoriță care a fost prima dată la dânsa, din Panduri. Dar nu sunt genul care să stea să discute prea mult cu tine, pac rețeta, pac concediu medical și la revedere, așa pe bandă, ca și cum te duce la un magazin, ai cumpărat niște produse, pac, ți le scanează și adică așa repede trece să treacă timpul să-și... Nu vreau să dau cu hate, dar mie asemenea comportamente nu mi se par deloc normale și efectiv noi persoanele care, din păcate, mie mi s-a întâmplat tot timpul și la prima manifestare și la a doua să le am pe toate trei la pachet. Și depresie, și anxietate, și atac de panică. Adică, nu știu, când vezi un om de genul ăsta și ai o meserie care, dacă vrei într-adevăr și ești dedicat să ajuți pacienții, nu e nici pe bandă așa, hai următorul, sau ca doamna doctor, că nici nu vreau să-i spun doctor, pentru că pentru mine nu se poate numi doctor, tratându-mă în felul acela, să cu ce drag mă mai duceam eu acolo sau ce mă mai îndemna să mă duc la această doctoră care mă ia pe mine că are ea alergie la pacienți. Doamne ferește că n-am vrut eu să mă îmbolnăvesc și să cad în halul ăsta. Că dacă eram în halul ăsta, nu căutam așa disperată. Plus că, ce să vă zic, în tot acest timp n-am fost o persoană de-aia, da, am căzut la pământ, eram ca o legumă și stăteam așa și așteptam să-mi cadă din cer o minune să mă fac bine. Nu. Eu în toată această perioadă, în fiecare zi îmi puneam efectiv, cum să vă zic eu, alarma la 6 dimineața ca să mă duc la servici. Dar în momentul în care mă trezeam, efectiv îmi dădeam seama că corpul meu nu mă ajută. Nu știu cum să vă explic, poate m-ați văzut și pe aici
pe canalul de YouTube, o fată foarte degajată, foarte sinceră, foarte de viață și dintr-o dată o vezi pe aceea Simona în alt corp. Efectiv, eram altă Simona în alt corp. Bun, și după cum v-am spus, la medicul de familie m-am mai descoperit și cu tensiune și de atunci, de aproape un an de zile, iau tratament și de tensiune. Plus că mai mi-a apărut și un psoriazis pe talpă, după care mi s-a mai dezvoltat și pe la coate și în cap. În fine, cam după un an a început să-mi treacă și ăla. Deci, efectiv, aveam senzația că corpul meu nu vrea să accepte nimic, nici medicamente. Hai să zici că faza în care eram eu căzusem de depresie, anxietate și atac de panică, era ceva mai de durată, mai așa. Dar psoriazisul ăla nu era psoriazisul ăla nasol, că l-am mai avut odată când am auzit că mama mea are cancer. Atunci mi-a apărut prima dată pe ambele tălpi și niște pete aici pe piept. Alea mi-au trecut foarte repede, pentru că fiind vară, mama mi le-a văzut și m-a întrebat, m-am dus la doctor, mi-a dat cum să vă spun, un unguent, o cremă cu care m-a dat și mi-au dispărut. Nu puteam să-i spun mamei de psoriazisul pe care l-aveam eu pe tăl, pentru că o îngrijoram și mai tare în situația în care mama mea în 3 luni a dispărut. Și ducându-mă și găsindu-mă cu tensiune, am fost trimisă și la cardiologie, unde mi se facă o electrocardiogramă și mi se mai dea niște sfaturi. Bineînțeles că de când am intrat acolo, Joy, stai un pic mai cu minte. Domnul doctor m-a întrebat că sunt doctori, într-adevăr, care nota 10 pentru ei își dau seama de când intri pe ușă care e problema ta. Și m-a întrebat efectiv că ce m-a supărat și i-am spus că viața. Nu am avut probleme cu inima și mi-a recomandat o doctoră psihiatrică care era tot acolo în policlinică. Mi-a spus că este foarte bună și este lângă cabinetul dânsului. Bun, mi-am făcut și acolo o programare, a durat ceva timp că nu mă ia pe mine prima că sunt Simona Margine. La cabinetele astea de stat e ceva pe la uși pe acolo, de zici că ești pe la spital, la urgență. Dar să vedeți ce mi se întâmplă. Cât de cât așa, cu depresia, hai să zic că mai îmi revenisem, nu mai eram chiar așa, dar tot nu eram bine. În momentul în care am plecat eu de acasă, efectiv din stomac așa, în momentul în care am ieșit să ies pe ușă, să-mi iau rucsacul, să mă duc la cabinet, că aveam programare. Efectiv, m-a luat așa din stomac o frică, mi s-a dus în cap și a plecat așa în corp, dar mă paralizase. Policlinica era peste drum de mine. Am spus, indiferent ce ar fi, indiferent ce mi s-ar întâmpla, pentru că nu se moare nici din depresie, nici din anxietate, nici din atac de panică. Sunt conștientă de asta, dar stările astea pe care ți le dă anxietatea asta sunt dezastru. Și am spus, indiferent ce mi se întâmplă, nu mă întorc înapoi. Trebuie să ajung la doamna doctor să văd, poate a treia va fi cu noroc. Și am stat acolo la cabinet,
Îmi era din ce în ce mai rău, încercam să fac niște exerciții de respirație, că era un geam deschis acolo. Aveam senzația că eram blocată cu totul, nu puteam să-mi fac exercițiile de respirație, nu reușeam. Am stat acolo, am zis că, Doamne, dacă durează să stea de vorbă cu un pacient, să îi dea o rețetă, că aveam senzația după ce că mi-era mie foarte rău, că timpul trece foarte greu. Ce să vă zic că la un moment dat m-am ridicat în picioare, chipurile să mă duc să mă uit la orar ca să văd dacă în starea în care sunt eu pot să merg. Am văzut că pot să merg, m-am așezat acolo. Și mi-a venit rândul și de când am intrat pe ușă, doamna doctor m-a întrebat dacă îmi este rău și am zis că da, de acasă când am plecat m-a luat o frică și nu mai mi se întâmplase până atunci și nu mai îmi trece starea deloc. Și am întrebat-o după ce și-a dat seama și mi-a zis că după față. Acum, cum arătam eu la față, nu știu, că n-aveam oglindă și la cum eram, n-aveam eu chef să stau să mă uit în oglindă, să văd ce față am, că nu mă dusesem acolo la parada modei. Cert e că m-a întrebat că ce vreau, apă, fructe, nu știu ce, și am luat niște apă, dar tot povestind cu dânsa și povestind istoricul meu de la început, de când mi s-a declanșat mie, a trecut ceva timp și și-a dat seama că am un istoric greu, dar am stat mult de vorbă cu dânsa, mi-a dat un tratament și am plecat acasă, dar când am plecat, de-abia când am ajuns acasă și am luat un anxiolitic, mi-a trecut după o jumătate de oră. Cert e că eu am avut și în prima fază în care mi s-a declanșat, am avut fel și fel de stări, dar n-am avut niciodată, sincer să vă spun, pe baza anxietății, frică. Frică de asta care efectiv nu știu de unde mi-a venit. Așa, într-o secundă, mi-a apărut la un moment dat când a trebuit să ies pe ușă și să mă duc la doamna doctor. Frică de ce? Că eram eu disperată să mă fac bine? Ce frică să am? Uite că a venit, că de ce să n-am și pe asta? Care, ce să vă zic, nu e plăcută deloc să simți că te îmbraci, că te aranjezi, nu știu ce, îți iei rucsacul să pleci și pac, te-a luat frica. Na. Și nu e o frică de aia așa să zici că gata, o înfrunt. Te ia cu te ia cu de-astea, cu transpirații, cu leșin. Unde să mă duc așa? În fine, am rămas la doctora aceasta și ce să vă spun, de prima dată de când am avut-o, am simțit același click că da, cu doctora asta am să mă înțeleg și o să fie bine, plus că dânsa mi-a spus la un moment dat, nu mai știu dacă la a doua ședință, la a treia, nu mai rețin, a zis că are o ambiție să mă facă bine. Eu acum, ce să vă zic, patronul la care lucrez de când s-a înființat, de când a început el afacerile în România și am lucrat împreună cu mama, am fost contabilă la el și mi-a permis, când l-am sunat să-mi dau demisia pentru că mi-am dat seama că nu mai am
cum să ajung la serviciu, pentru că nu mai îmi permitea corpul, nu mai aveam energie, eram fără chef. Ce să vă zic, eram obosită, puteam să dorm și 20 de ore. Când mă trezeam, ziceai că ai bătut în palme și eram ca înainte. Deci oboseala pe mine era la greu. Nu am în condițiile astea să stau eu să traversez tot Bucureștiul, pentru că am serviciu foarte departe, ca să ajung acolo. Nu, efectiv, nu mai îmi permitea corpul, nu mă mai înțelegeam cu corpul meu, nu mai înțelegeam ce mi se întâmplă. De ce după atâția 14 ani de tratament, din neglijența doctorei și faptul că eu am avut încredere în dânsa, că m-a scos din groapă și m-a dus la realitate și tratamentul dânsei mi-a funcționat și am văzut-o ca pe Dumnezeu și n-am stat eu acum să o întreb ba de una, ba de alta, pentru că, Doamne iartă-mă, fiind doctor, este meseria ta și tu știi din alea, că ajunsese la un moment dat să-i spun eu să mai scadă din antidepresiv, din anxiolitic și din alea. Da, mă rog, asta este altă poveste. V-am zis că din ce am mai discutat eu cu dânsa, bineînțeles că i-am reproșat că nu m-a sfătuit să-mi dea și alte alternative și începuse să-mi zică că le facem acum. Da, uite acum când vroiam eu să plec, să gândise ea să le facem noi pe toate. Păi eu făcusem înainte psihoterapie, îmi luasem animăluți, ce mai vroia ea să facă? Eram pe un tratament, n-a știut, nu și-a dat seama, nu și-a dorit să-și dea seama că antidepresivul ăla pentru mine nu mai funcționează, că i-am zis și eu. Și mi s-a confirmat de prima doctoră la care am fost. Dar asta e, vă dați seama că nu mă așteptam niciodată să ajung bine la prima dată când mi s-a declanșat. Nu am avut în prima simptome de-astea, de depresie, de-astea. Mă luase cu alte stări, dar după aia am ajuns la depresie, anxietate și atac de panică, pentru că este o boală, într-adevăr, foarte perversă și când ajungi la stadiul de boală cronică, nu mai stăm să discutăm așa, să luăm la mișto depresia și anxietatea și astea, pentru că văd că e un nou trend și toată lumea, când îi auzi că vai, sunt depresiv, vai, să te ferească Dumnezeu să ajungi să fii antidepresiv și să iei niște pastile și să ai boală cronică. Nu că o tristețe de-a ta trecătoare tu o folosești că ești antidepresiv. Habar n-ai de acest termen antidepresiv și nu știi ce înseamnă să fii antidepresiv. Plus mai auzeam fel și fel de vedete pe la televizor care spuneau ceva de genul că sunt atât de ocupate încât la ele n-au cum să vină depresia. Serios? Ești ocupată 24 din 24, nu dormi niciodată? Păi uite, și mie mi s-a întâmplat, eram super ok astăzi și când m-am trezit dimineața, m-am trezit în plâns și nu mai îmi funcționa corpul. Am chemat eu depresia la mine că nu sunt ocupată. Depresia nu ține cont de tine că ești tu ocupată sau nu ești ocupată. Da, depresia de la mine mi s-a declanșat de-abia după moartea tatălui, la 8 ani după moartea fratelui, pe care în perioada în care am făcut psihoterapie, ne povestind doctorei chiar ce s-a întâmplat, pentru că mi este foarte greu să povestesc, da, fratele meu
a fost omorât de nimic, era cu niște prieteni cu o sabie ninja. Și să accept. Cum pot să accept așa ceva? Nu pot, n-am cum și de aici mi s-a declanșat. Ca să știți, nu mi s-a declanșat că m-am despărțit de nu știu ce iubit, de nu știu ce alt iubit, de fiecare m-am despărțit în condiții normale, nu am mai mers la relația, la revedere, am rămas în relații bună și cam atât. Dar v-am zis da, și mai aveam patronul care îmi trimitea tot felul de clipulețe de-astea de pe TikTok sau de pe Instagram, care tot să găsesc. Acum sunt experți ei într-un videoclip de la scurt luat dintr-un podcast probabil. Toți acum sunt experți în depresie, în anxietate, îți dau ei ție sfaturi. N-ai cum pe boală cronică să te vindești tu cu ashwagandha, că e natural. Păi frate, eu sunt pe medicamente ca să mă țină pe picioare, să pot să desfășor activități normale, că nu vreau acum să fac nu știu ce chestii. Vreau să fiu un om normal, să pot să mă duc la servici. Sunt angajată din 86, în 2004 să ajung să-mi dau demisia pentru că corpul nu mă mai ajută și nu mai pot să ajung la servici. Nu este ok pentru cineva care a lucrat non-stop. Non-stop am lucrat, n-am lipsit o zi de la servici. Și acum nu mai funcționa organismul. Ce să fac? Cu cine să mă cert? Era, cum i-am spus și patronului, nu mă mai interesa de salariu, nu mă mai interesa de nimic, mă interesează doar atât. Sunt singură și trebuie să mă fac bine. Să alerg pe acolo, oi găsi la un moment dat un doctor care să aibă răbdare cu mine, să știe cum să vorbească cu mine, să știe în domeniu că sunt multe chestii care apar și care să-mi funcționeze mie. Înțelegeți? Dar e greu să spui asta la oameni care iau depresia, că vai, am o tristețe și sunt în depresie. Și apropo de filmulețele astea trimise, nu aș vrea să-i dau numele doamnei respective, este foarte cunoscută, am văzut-o pe la tot felul de podcasturi de-astea, are o voce de-aia așa mieroasă. Și ia uitați ce spune această doamnă, ce sfat ne dă nouă depresivilor. Că nu vă mai plângeți în pat, ridicați-vă și faceți lucruri pentru alții. Serios, femeie? Știi ce înseamnă depresie cronică? Să fie ca boală? Și să ai și anxietate și atac de panică? Și să am o rețetă verde unde este scris ansioliticul pe care în toți anii ăștia trebuie să o port în geantă și dacă mi se face rău să știe ce medicament iau? Să mă dau jos din pat, să nu mai stau să plâng și să mă duc să fac lucruri pentru alții. Că eu stăteam acum în pat, mă plângeam, că mâine fac 57 de ani, stăteam în pat și mă plângeam că ia uite, domne, sunt eu acum depresivă, anxiatică și am atac de panică, că frica asta mi s-a spus la psiholog că este de fapt o frică care se asociază cu atacul de panică. Sunt și astea, un combo merg împreună, că asta e, Simono, du-le în cârcă atâția ani pe toate, ia-le pe toate la pachet și luptă-te cu ele și du-te cu ele înainte. Păi eu dacă aș putea să fac doamna
respectivă, care emiți asemenea teorii și te prezinți prin podcasturi și povestești că ești tu doctor în psihiatrie sau mai știu eu ce ai studiat. Vorbești degeaba, vorbești degeaba și noi când vedem în chestiile astea, care suntem în situația asta, nu facem altceva decât să dăm delete la clipul respectiv. Nu poți să scoți asemenea aberații. N-ai fost în situația asta, nu știi, n-ai citit, nu vorbi de așa ceva. Eu nu puteam să fac pentru mine. Cum să fac pentru alții? Eu pentru mine nu mai îmi permitea mie corpul să mă duc la serviciu și dumneata zici că să mă dau jos de pași și să nu mă mai plâng, să fac lucruri pentru alții. Serios? Păi eu mă luptam să fac pentru câinele meu, să-l scot la plimbare și mă trăgea de lesă și dumneata îmi ții să fac lucruri pentru alții. Cum să faci dacă corpul nu-ți permite? Sunt depresii, anxietăți și atacuri de panică care se numesc boli cronice. Cum ai o boală, eu știu, diabet, tensiune, de-astea, așa e și asta. Nu e o stare de-a mea așa că mi-a venit mie să fiu depresivă. Că îmi și plac stările astea. Îmi vine să mă dau cu capul de pereți și să mă duc visând. Credeți că mi-a fost ușor să sun la serviciu, să spun patronului că îmi dau demisia? Nici dânsul n-a vrut să accepte, că m-a lăsat la un moment dat să lucrez de acasă. Fiind contabilă, programul de contabilitate se permite și este și varianta de online. Doamne, deci eu când aud tot felul de inepții de la oameni de ăștia, efectiv mă ia frustrare, așa. Efectiv aș vrea să-i întâlnesc pe acești oameni, să-i pun față în față cu mine și să stau un pic cu ei de vorbă, să văd ce gândesc, de unde le vin ideile astea. N-ai cum, de unde să-ți vină ideile astea? Ai studiat? Ce ai făcut? Îmi spui mie că mă plâng? Păi eu nu stau să mă plâng, eu mă gândesc ce să fac, încotro să mă duc ca să mă vindec. Că mâine fac 57 de ani, sunt singură, fratele mi-a fost omorât cu o sabie nici de nimic, părinții amândoi mi-au murit de cancer, sunt singură, eu și cu un câine, da? Și trebuie să mă descurc în viață singură. Nu vii dumneata să-mi dai mie sfaturi de 2 lei. Sfaturi de 2 lei. Nu există așa ceva. Despre ce vorbim? Da, și v-am zis, la serviciu la un moment dat mi se permitea să lucrez de acasă, pentru că nu a fost de acord să-mi dau demisia, după care a fost nevoie să merg o dată pe săptămână la serviciu, iar n-am mai putut din cauza fricii. Frica asta aveam numai pe distanțe de-astea lungi. Ce frică să am de serviciu în care numai clubul de fitness și spa unde lucrez e deschis de 15 ani. Ce frică să am? Da, uite așa îți vine, nu știu, sunt aici niște chestii la creier care nu funcționează la un moment dat și se declanșează. Cât de ocupat ai fi tu și nu vine la tine depresia și anxietatea și atacul de panică. Vine. Stai liniștită că nu te ocolește pe tine că ești divă. Da. A trebuit da, după cum v-am spus, m-am mai dus o dată pe săptămână, dar tot așa n-am putut și mi s-a spus, pentru că avea frica asta, efectiv, când trebuia să ies să mă duc pe distanțe mai lungi, mă lua frica. Și era frustrant că te trezeai dimineață, erai ok,
Hai să ne îmbrăcăm, hai să ne aranjăm. Am un machiaj de ăsta simplu. Bine, acum sunt nemachiată. Și să ții rucsacul să pleci. Și instant, uite așa, ca un fulger, te ia în tot corpul frica. Du-te, Simona, la servici, când trebuie să traversez tot Bucureștiul și n-am nici mașină și să mă plimb și cu autobuzele. Că la mine nu era problemă, că odată ce am putut să ies din casă, pot să stau la serviciu sau pe străzi 70.000 de ore, că nu mai mi se întâmplă nimic. Da, și la un moment dat am fost sunată că sunt așteptată la servici, dar să vin zi de zi. Și m-am dus la doctoră și am spus că anxioliticul va trebui să-l iau în fiecare zi ca să se obișnuiască organismul cu el, ca să pot să mă duc zi de zi la servici. Da, și de vreo 2 luni după Paște, atunci imediat am început să merg la servici. Bun, Doamne, am vorbit 45 de minute, 45 de minute am vorbit. M-am lungit prea mult, da, o să filmez în continuare, dacă aveți răbdare, să ascultați de ce am lipsit. Vreau să vă mulțumesc din suflet. Nu am o comunitate mare pentru că am fost la început. Astăzi se împlinesc 2 ani de când mi-am înființat canalul. După cum v-am spus, am o comunitate mică de 200 și ceva de oameni, dar de un an nu am mai postat, am primit mesaje să mă întrebe abonații mei care-i treaba, de ce nu mai apar, cum mă simt, când revin, să-mi ureze sănătate, să una să alta, care pentru mine a fost ceva foarte, foarte... Am rămas foarte surprinsă pentru că mi-au scris prin comentarii oameni pe care eu nu-i cunosc, nu i-am văzut nici măcar față în față, nu e vorba de vechi prieteni sau prietene, să zic așa, care le-am cunoscut pe YouTube și cu care am mai vorbit. Erau oameni efectiv care îmi scriau pe la comentarii și se îngrijorau, să zic așa, de sănătatea mea și că n-am mai apărut și că au prins așa atracție de mine. Le mulțumesc foarte mult, m-a impresionat foarte mult mesajele dumneavoastră, pentru că, da, în toată această perioadă, de fapt, a trebuit să mă lupt singură, nu mi-a fost nimeni alături. Și de la cei de la servici care mă sunau să mă întrebe tot chestii de servici, că mă mai ocupam și de mail. Bun, haideți să începem. Am făcut 2 comenzi la Temu, la minutul 48 să mai filmez și holul de Temu. Îl mai filmez acum, ce să fac, am coletul de 1 săptămână și ceva, am un colet hăinuțe și bijuterii, o pereche de încălțăminte și din hăinuțe aș vrea, ce să vă zic, să mă îmbrac cu ele și cât să le mai țin punguțe până stau eu să filmez. Da, am făcut comandă la Temu, 2 rânduri, 2 colete și, după cum v-am spus, l-am desfăcut duminică acum. Astăzi când filmez este vineri 27 și l-am desfăcut cu prietena mea, că am zis că totul să mă uit pe la produse și când o fi să filmez, să nu mai stau atâta să foșnesc. Acesta este coletul, așa, și am să-l pun aici jos. Bun, prima oară am să vă arăt încălțările mele.
Am vrut ceva așa ușor de primăvară, cam așa arată. Așa, aici nu sunt cu șiret, au, ca să zic așa, un fel de șiret, dar la capete, vedeți, au niște chestii de-astea, opritor, nu știu cum să le zic, nu să închid așa. Bagi piciorul pe aici, normal așa, și nu trebuie să le legi, că le-am probat și sunt bune, sunt foarte ușoare, sunt din pânză. Aici pe partea asta sunt colorate și aici pe spate sunt așa. Sunt din material textil. Da? Stați să mă uit aici că am comanda în față să vă spun și prețul. 54,05 am dat pe această pereche de încălțăminte. Da, o să vă las și în link produsele cu prețurile. Așa, și să începem cu astea care le am aici. Da, aici este o problemă, pentru că eu știam foarte bine că mi-am comandat 2 perechi de pantaloni de vară. Eu sunt fan muzică, ascult foarte multă muzică și era o pereche de pantaloni de vară pe elastic, strânși jos și, cum să zic, un crac, un picior era pe alb cu note muzicale și celălalt era pe negru. Joy, stai cu minte. Era pe negru, tot cu note muzicale și când să desfac coletul, ăia nu erau. Și am primit acest tricou. Vedeți, are un material foarte bun, nu pot să zic că e plastificos, mărimea mi-e bună. Am primit acest tricou cu note muzicale. Ăsta nu știu să vă spun cât costă, le-am scris celor de la Temu, mi-au zis că să păstrez produsul, că îmi dă 20% reducere, dar trebuia să fac comanda într-o săptămână ca să promit, ca să profit de acel cod de reducere, plus că îmi făcea retur contravaloarea pantalonilor. Mă rog, metoda asta să am beneficiu de acel cod de reducere de 20% doar pentru o săptămână, te cam forțează un pic, acum ce să zic. Bine că pantalonii n-am mai putut să-mi iau, că nu mai erau în stoc. Dar eu acolo le-am scris, când există asemenea situație, normal să mă informați. Nu să luați dumneavoastră decizia, în loc de pantaloni, îmi trimiteți tricou, da? N-am ce să zic de tricou, arată bine, dar poate că tricouri am o grămadă și vreau și o pereche de pantaloni mai altfel, ca să zic așa. Ok, deci ăsta este tricoul cu pricina, cum v-am zis. L-am primit în locul la pantalon, nu pot să vă zic prețul și asta e, nu pot să vă zic prețul că nu știu cât e tricoul. Aici sunt, aici nu știu cum să vă arăt, aici sunt ceilalți pantaloni, aici ei sunt pe elastic și au aici o lună și aici o lună. E un material așa mai, cum să vă explic eu, mai mătăsos așa. Deci nu e stil bumbac, in sau e un material mătăsos așa subțire. Sus aici sunt pe elastic și ei în jos vin cu modelele astea, da? Stați așa să vă arăt aici. Așa au buzunare aici și vin largi, dar sunt foarte comozi și nu cred că o să transpir în ei. Așa, stați o clipă să mă uit, deci ăia care am vrut eu erau 29 și 16 și ăștia sunt 31,85. Eu zic că prețurile sunt foarte bune, calitatea este bună, n-am de ce să mă plâng. Bun, aici mi-am luat eu un top, că aveam nevoie de un top.
Așa, un top din acesta imprimat, vedeți că el de fapt e pe un bej, are niște scrisuri pe aici cu negru și pe aici, pe la mâneci, e așa auriu. Eu întotdeauna caut să-mi iau niște mărimi mai mari pentru că nu mai îmi permite conformația și nici vârsta să port chestii mulate pe mine și prefer mai mult să-mi fie largi, eventual să-mi cadă și un număr, așa să fiu un pic mai sexy, să zic așa. Da, și asta e un material tot așa, e moale pe corp, e finuț, nu e ceva rigid să te deranjeze și eu zic că arată foarte, foarte bine. Era pe mai multe culori, dar mă rog, eu am optat pentru bej. Și ăsta a fost la prețul de 22,06. Da? Bun. Și aici, după mine, am piesa de rezistență în ceea ce privesc articolele de îmbrăcăminte. Este o cămașă casual. Stați că vă arăt imediat. Uitați, așa arată. Vedeți, este alb așa, iar pe partea dreaptă are chipul acesta feminin. Vine mai scurtă în față și un pic așa mai lungă în spate. Este cu mânecă așa mai scurtă, gen un pic, cum să vă zic, un pic mai lungă ca la top, dar nu e foarte lungă. Cred că o să-mi vină undeva pe aici. Dar este un material tot așa foarte bun, finuț, vaporos și îmi place foarte mult stilul ăsta. Și cu chipul acesta uman de fată, da? Chipul uman, că dacă e uman, da? Asta a fost foarte ieftină cămașa asta, 34,71, da, la material și la felul cum arată ca stil cămașă așa un pic mai lungă, mie mi s-a părut wow. Acum nu pot să zic nici de celelalte produse că nu-mi plac, dar cămașa asta de-abia așteptam să văd cum este și poate de aceea am hotărât să filmez astăzi haul-ul de la Temu pentru că vreau să mă mai și îmbrac cu ele și trebuie să le și calc. Deci astea au fost partea de încălțăminte, o pereche de gen tenis, așa să le spun, și acelea au fost de îmbrăcăminte. Și aici mai am așa niște săculeți de-ăștia pentru Joy, da? Când mergem la plimbare să adunăm, nu să lăsăm rahatul pe românește în stradă sau pe unde, că de-aia avem căței să strângem după ei, da? Și am luat aici pentru el un set de ăsta de săculeți. Mi se pare că am mai luat odată, sunt la fel ca ăia de unde iau, de la Pet Shop, și am dat pe ei, sunt 10 role, 150 de săculeți și am dat pe ei 15 lei. Da. Acum asta să vă mai arăt ce am luat eu lui Joy. I-am mai luat o mingiuță genul ăsta, care a fost foarte încântată, în prima îi strică piuitoarea, așa, și i-am mai luat un osus din acesta, este tot osus din acesta de silicon. Ăsta e mai mult pentru dinței și curețe și, dar cu ăsta nu putea să joacă, adică îl morfole așa să zic de 2 ori, după care îl aruncă peste cap. El când se plictisește de jucării, are de-astea așa să le arunce peste cap. Nu așa, mami? Îl arunci peste cap, lasă că la final vi-l arăt și pe domnul, că l-am și tuns. L-am și tuns să-l fac frumos. Frumusețea lui mami. Așa, și acum
vine partea de bijuterii pe care la momentul respectiv când am desfăcut coletul, n-am stat să le iau pe toate la mână pentru că sunt foarte multe și am preferat să le las în ambalajul lor și să vi le prezint. Da, să le pun aici toate pe masă ca să îmi dau eu seama cum. Unele dintre ele, mă rog, să mai repetă și vreau să vă explic eu care e treaba cu ele. Așa, stați așa să vedem. Bun, aia, Joy, poți să te joci cu ea. Aici, cum să vă zic, am văzut pe Temu niște chestii foarte interesante. Nu le-am probat încă, după cum vedeți, toate sunt sigilate. Dar stai așa un pic că astea sunt din comanda cealaltă. Astea, agrafele astea. Astea sunt niște agrafe, vi le arăt, sunt din coletul celălalt, acum na, că am mai amestecat și prin coletul ăsta, asta e. Sunt niște agrafe, stați că vă și desfac, că și aici sunt. Tot un set ăsta de agrafe, dar astea sunt mai mari. Nu sunt agrafe de păr. Așa. Sunt genul ăsta așa, care poți să-l pui, de exemplu, la o chestie care vrei să o mai strângi, să o faci mai mică, că e mai largă. Înțelegeți ce vreau să vă zic? Să prind acolo și le strângi și arată așa mai, cum să vă zic eu, mai interesant. Bun, stai să vedem din astea. Aici am luat niște cercei, am luat și pe auriu și pe auriu și pe argintiu la 3,73 lei. Dacă vă desfac doar, ia să vedem, Joy, unde am pus cutter-ul aici. V-a fost dor de mine? Uite că am apărut. Așa. Aici sunt, nu o să-i desfac pe amândoi acum, că modelul e la fel, vedeți? Sunt gen așa pe tortiță așa și au aici o inimioară. Acum, cum să vă zic, tot după Temu am cumpărat și am mai văzut și pe alte site-uri, am mai văzut și pe Zara. Sunt cercei aia care să prind cu șurub și sub formă de lacrimă, așa, care sunt tot pe auriu și pe argintiu și m-am gândit să am și genul ăsta cu inimioare. Bine, e alt model ăla, că să prind cu șurub, nu ca ăștia, dar ăștia sunt ok și ca dimensiune, nu sunt nici foarte mari tortițele, dar nici foarte mici. Apropo, îmi crescuse, cum am dus la servici, toată lumea, vai, Simona, că ți-a crescut părul. Păi, aproape un an de zile îmi crescuse părul, l-am mai dus acum, dar l-aveam lung, cam până pe aici. Așa. Deci ăștia sunt și ăștia, cercelușii ăștia sunt la 3,73. V-am zis că i-am pe auriu, varianta asta, și asta este varianta pe argintiu. Hai să vă desfac, să nu ziceți că sunt fată rea, că poate vă place mai mult argintiu și vreți să vedeți ce fel de argintiu este. Este un argintiu ok, lucește, nu, uitați, aici are inimioara, aici are inimioara, nu e, o fi el în ce-o fi, dar nu, la 3,73 lei nu arată atinichea, cum vă spun. Bine, acum eu vă spun o chestie, că astea de pe Temu, în general, bijuteriile, nu prea e bine să le porți vara pe unele, că, mă rog, mai transpiri, mai ales dacă ai părul lung și porți ceva pe aici prin zona gâtului și în timp o să oxideze. Da? De acolo, după aia, din toamnă până vara viitoare, e și o melodie cu vara viitoare, puteți să-i purtați.
Bun, mai departe să vedem că asta tot în comanda asta o am aici. Zice 8 bucăți, set de brățări stil boho. Mie îmi place stilul ăsta boho, de ce să nu vă recunosc. Și sunt fană brățări. Așa, să vă arăt și vouă brățările. Că dacă tot v-am povestit de perioada mea nașpa, am zis să vă înveselesc și cu un... uitați, aici sunt brățările, tot felul de dimensiuni, cum să zic, uitați, asta este o variantă. Asta e un șnur, de fapt e un dublu șnur, care are în partea asta chestia asta aurie. După aia avem ăsta la altul simplu din mărgele. Aici este tot o brățărică din mărgele. Așa, deci cam ăsta este setul. Nu mai stau să-l desfac. Tot felul de brățări din acestea, pe mărgeluțe sunt toate, nu pe șnur. Doar astea două sunt pe șnur. Uitați modelul ăsta, astea sunt pe șnur. Și văd că sunt și la fel. Iar astea-lalte sunt... Asta aici văd că este doar așa pe auriu așa. Iar astea-lalte sunt auriu cu negru. Am una aici. Aici am una numai din din mărgeluțe și doar câteva am aici. Nu se vede. Doar aici aveam cu auriu. Deci sunt ok, două cu șnuri și cu chestia asta aurie și celelalte sunt din mărgeluțe și văd aici una singură are mai mult auriu și aici are mai puțin negru. Sunt ok dacă sunt pe mărgeluțe, arată bine, puse toate pe mână, chiar arată bine și n-am dat mult pe ele, 9 lei 79. Bun, mai departe, să vedem ce mai avem aici. Aici este brățara aia, gen Clona, din filmul Clona, care eu sunt înnebunită după stilul ăla de brățări cu inel. Așa, dar am pe wishlist, mi se pare pe EMAG. Nu, la serviciu am una de la Eden Boutique, mi-am lăsat-o acolo, care este din argint. Că îmi plac astea, dar de multe ori vreau să le mai și schimb. Așa, și nu, asta cred că este lănțișorul. Asta este lănțișorul așa, care are un infinit aici. Vedeți, are un infinit și o cruciuliță. Deci asta este, ei zic aici colier scurt. Acum au și chestia asta aici, vedeți, dar nu așa, dacă îl pui sub forma asta, da, vine scurt. Dacă vrei să-l faci mai lung, aduci, te folosești de zalele astea. Dar eu zic că e ok scurt, el poate să vină și așa sau poate să vină și așa la bază. Infinitul cu crucea, da? De asta dacă nu-l pui pe piele și îl pui direct pe un tricou, să zicem, uni, nu cred că are cum să oxideze și pe vară. Și ăsta ce credeți? 2,82 am dat pe el. Deci nu ai de ce să-ți pară rău de chestii de genul ăsta. Sunt foarte, sincer vă spun, sunt foarte ok așa când le vezi, știți? Nu arată genul ăla de tinichea proastă. Sclipitoare și interesante așa ca model, de ce să zic? De ce să vă mint? Mie îmi place. Acum, care nu e de acord cu mine, nici nu trebuie să fie de acord cu mine, că nu toți trebuie să avem, nu toți trebuie să avem vorba aia, aceeași părere, nu? Ar fi chiar plictisitor, știi, să
fim o comunitate aici de 200 și toți, mamă, Simo, ce frumoase, ce bune, ce nu. Nu, tati, eu accept și de hate și de toate, să fie pe sinceritate, cum s-ar zice, da? Dacă vă place, îmi scrieți, dacă nu vă place, nu îmi scrieți, dacă nu scrieți și vă place doar să vă uitați și cam atât. Nu țin să am 70.000 de comentarii sau de... Așa, și astea sunt două lănțișoare așa pe inimioare. Ia uite, dragă, ăsta i-a pus aici și de protecție. Sunt două lanțuri care se poartă împreună. Ăsta e pe șnur și are chestia asta aici. Dar nu pot să zic că e inimioară. E așa o chestie, uitați. Dar nu se vede prea bine din cauza protecției. Uite că inimioara nu mai are protecție. Și astea se poartă împreună, mă rog, le purtați împreună sau separat, dar eu zic că arată mai frumos combinația asta de argintiu cu negru și aici capăta o inimioară care este destul de mare, nu e de aia micuță de n-o vezi, înțelegeți? E destul de mare. Bun, și pe astea cât am dat? Colier cu pandantiv, două bucăți, că sunt două la set, 10,41. Bun, stai să vedem pe aici ce mai avem. Aici sunt, vă e dor de Joy? Pentru că mulți mi-a scris de Joy, că n-ai mai postat cu Joy să-l vedem și noi pe Joy. N-am mai postat, dragilor, că în momentul în care ești praf și nu te simți bine, n-ai chef de tine, da? Să stai să mai postezi, să mai... Și, sincer vă spun, nici nu mi-am mai ars de cumpărături. Singura dată când mi-am cumpărat prima dată, deci eu din iulie n-am mai mers la serviciu, anul trecut. Din iulie, din 2024, și așa mi-am mai cumpărat pentru mine, dar abia în decembrie să am și eu acolo niște cadouri, cum s-ar zice, de Crăciun. Mi-am luat, bineînțeles, niște parfumuri, că ce face să-și ia Simona. Dacă nu-și ia de la Temu, caută parfumuri. Așa, stai să vedem, că de-astea cu mărgeluțe, cu alb, aici am totul. Am un set de 3 bucăți de colier și mai am unele de picior. Dar astea, după cum sunt de mari, cred că e genul acela de set de 3 bucăți de colier, da. 3 bucăți de colier, așa, le purtăm pe toate 3. Ăsta este pe alb, mărgeluțe albe și cu niște chestii așa. Așa, uitați, așa arată ăsta. Așa. Ăsta arată în felul ăsta. Ok. Le purtăm pe toate 3. Că vine asta, se vede și ca dimensiuni, că vin așa în jos după mărime, că când le pui câte 3. Și astea n-au ce să pățească, pentru că astea toate sunt din biluțe. Și pe astea argintii care le vedeți, să știți că, uitați, să vă arăt mai de aproape. Vedeți, se vede clar că sunt din biluțe. Deci astea pot fi purtate cu succes și vara, că n-are ce să se oxideze. Și uitați, ăsta are aici și biluțele astea care, măi, astea care se văd sunt tot biluțe albe. Și colierul ăsta, setul ăsta a fost 6,59. Ok, stai să vedem, că pe aici știu că trebuie să mai am, deci cămașa am prezentat-o, topul am prezentat, colierul ăsta, pantalonii lipsă, așa e tricou, brățara boho, lanțurile duble, cercei, astea pentru Joy, dar ar trebui să mai am aici o brățară de asta cu inel
și ar trebui să mai am niște brățări de picior. Dar v-am zis că am două colete și cred că în momentul în care le-am desfăcut, le-am mai amestecat, cum să vă zic eu, bijuteriile astea. Stați așa să vă arăt asta. Asta știți ce e? Este din coletul celălalt, mi-am adus eu aminte. Văd că aici are plastic. E lanț din acesta, știți, care se aplică la ochelari. Da? Asta este. Asta este lănțișorul. Astea, uitați, sunt tot niște de-astea, dar sunt gen plastic astea. Da, de efect așa, să îi pui la ochelari. Asta e pe comanda cealaltă și nu știu să vă zic prețul. Așa, și mai am pe ăsta. Când îți cumperi de-astea așa mărunte, după aia trebuie să treci de aici după masă și să le găsești și locul unde să le pui mai rar așa, ca să le vizualizezi din prima, nu să le amesteci cu altele, să nu mai înțelegi ce ți-ai cumpărat. Stai să vedem aici ce avem. Ce avem aici, că am desfăcut o punguță și mai am încă, stați așa să vă arăt, încă două punguțe. Aici ar trebui, dar astea văd că nu scrie, zice 6 bucăți, brățări de gleznă, culoare mixtă, dar nu scrie că ar fi set. Or fi din alelalte care le-am cumpărat și le-am amestecat cu astea. Nu știu tot ce e posibil. Că ce aveam la un moment dat pe aici din două colete. O să-l filmez și pe ăla, dar astăzi e suficient. Pentru asta că deja am făcut o oră și 16 minute, dar e pe terminate și ăsta. Da, deci astea niște brățări așa de picioruși. Aici avem o dată 3, da? Așa. Și sunt diverse ele. Dar astea tot așa vreau să vă zic că sunt genul ăla, cum să zic, mai de plastic așa, dar nu e plasticul ăla mat, e sidefat așa, nu știu cum să vă zic. Ia vedeți, puteți să le vedeți mai de aproape. Brățărușile, de-aia au venit, că 3 au venit gen în culoarea asta și mai am aici încă 3. Și da, sunt 6 bucăți și de-aia mi-au venit în punguțe separate, pentru că au alte modele. Vedeți, asta e efectiv pe auriu. Măi, frate, dar nu știu să le țin, dacă n-am mai filmat de atâta timp. Are aici două gen perduțe și aici o steluță de mare și ăsta este auriu. Așa, încă o brățărică pe modelul ăsta, dar asta aici vedeți că este, mai sus, asta aici vedeți că e gol dinăuntru, nu e plin. Așa, și ăsta este simplu. Da, și astea de brățări, deci am 2 seturi și am dat pe ele 6,21. Acum, de când am primit asta, am aici ceva, dar sincer să vă spun, nu știu ce poate să fie în chestiuța asta. Hai să desfacem asta, așa, și să vedem aici ce avem în cutiuța asta. Aici cred că e brățara aia cu inel. O fi atât de fitmuță, de ce a zis că mai bine o punem în cutiuță de asta. La mine, Simona, că trebuie să o și desfaci. Mai ce stil de cutiuțe mici. Asta e că am desfăcut-o. Deci deschidem cutiuța. Deci avea ăsta de plastic. L-a băgat într-o cutiuță și pe lângă cutiuță mai avem gen un de ăsta așa, mai micuț.
misterios, să nu se pierdă în colet. Dar acum că nici nu mai am unghiile mai mari, că ale mele mi se exfoliază, mi se rup. Vai, dar ce brățară finuță, pe asta dacă o pun pe mână, în secunda a 2 am și rupt-o. Dar nu știu, eu cred că asta e după cealaltă comandă, sincer vă spun. Nu este... Cred că este după cealaltă comandă, pentru că nu este brățara cu inel, că uitați cum arată, vedeți? Deci aici vine așa scurt și se termină în chestia asta, dar să vedem care e fața, că asta, așa e fața, vedeți? Cu niște chestii tot așa sclipitoare și ajung aici, deci nu poate să fie brățara cu inel, că n-are ăla de inel, lanțul ăla așa ca să pot să bat. Ăsta cred că e din comanda cealaltă. O să vi-l mai prezint în comanda cealaltă și dacă o să găsesc brățara în comanda cealaltă, o să vă arăt. Cam astea a fost colul. Eu din produsele care le am în comanda asta, pe care vi le-am și arătat pe majoritatea, am să vă scriu în bara de descriere, cum ar veni descrierea produsului și prețul. Acum, ca link, căutați și dumneavoastră pe acolo, bijuterii, pantaloni, vedeți ce și-a mai cumpărat Simona. Acum, ce să vă zic, da, pot să zic că sunt bine, chiar foarte bine față de cum am fost, așa, și da, mai trebuie un pic, da, într-adevăr mă ajută foarte mult, trebuie multă mișcare, așa, trebuie să mai fac un pic de bicicletă, că eu lucrez la un club de fitness și spa, dar mie mă duc, mă dezbrac, chiar mă îmbrac, nu știu ce, să mă duc la sala de fitness. Și mi-am luat bicicletă acasă să pedalez. În perioada aia când mi-era rău, făceam bicicletă, tot încercam și vedeam că nu-mi dă niciun pic de energie. Dacă v-am zis că nu funcționa nimic, pastilele nu, mai mi-a păruse și psoriazisul, nu vă mai povestesc, că oricum a fost ceva pentru mine, horror, bine că am scăpat, sunt pe drumul cel drept și asta contează foarte mult. Și dacă vreți să vă dau un sfat, indiferent că pare clișeu, dar credeți-mă pe mine că până ce am trecut eu, sănătatea e mană cerească, nu știu cum să vă spun. E mană cerească, deci dacă ajungi la un moment dat în situația în care nu te mai simți bine și nu mai poți să te duci la servici, da? Chiar dacă lucrezi de acasă, nu e același lucru, efectiv te simți izolat. Nici nu știi când sunt sărbătorile, nici nu știi când sunt nimica, că dacă pun cardier nu se împodobește, nu știu ce, nu simți frenezia aia sărbătorilor, nu simți nimic. Trec zilele, uite așa, nici nu... Da, lucrezi de la servici de acasă, e ca și cum stai izolat. Ce vreți să vă zic? Când m-am dus la servici și am început după aproape un an de zile să mă plin cu 7 autobuze, să ajung la servici și să mă întorc și să ajung pe la Unirii, pe unde e o aglomerat și să schimb și să mă duc spre servici, ziceai că sunt una de-aia care vin din altul oraș în București. Și mă uitam pe acolo să vedem ce mai e pe aici, ce magazin mai e. Uite că la Unirii Zara de un an de zile e desfințat și nu mai e nimic acolo. Și mă uitam așa și eram și eu până forfoteală, până lume, până de-alea, parcă simți altfel viața. Și nu vă mai plângeți atâta că trebuie să mergeți la serviciu, să ziceți mersi și să vă bucurați că puteți să vă treziți și să vă începeți ziua ca lumea și să vă vedeți de programul pe care îl aveți în ziua respectivă. Că eu la un moment dat cu Joy mergeam pe afară și mă uitam lung la autobuze
Și mă gândeam, zic, Doamne, oare când o să mă mai urc și eu în autobuzul ăsta să mă duc la servici? Când le aveți pe toate așa și sunteți sănătoși și sunteți bine, nu apreciați lucrurile astea. Dar vă spun eu, indiferent de clișeu, de ce ar fi, sănătatea e pe primul loc. Odată ce te-a mobilizat și ești praf și nu mai poți să ieși, să te mai bucuri de nimica, nu mai e viață. Nu ne mai plângem că ne trezim de dimineață, ne ducem la servici, dar e ceva normal să te scoli, să te duci să ai un job, și după aia faci ce vrei în timpul tău liber, dar ai ocupație, nu stăm acasă, lucrăm de acasă, ești efectiv izolat. Deci dacă nu ai activități pe lângă serviciul ăsta de lucrat acasă, care mi s-a permis mie că, nu-mi permitea corpul să mă duc până la servici, dacă n-ai activități pe lângă, ce activități am, că de-abia mă plimbam cu câinele pe aici, în cartier, despre ce vorbim? Ce activități să mai am? Să mă mai duc pe undeva, pe la vreo sală sau cine știe, să mă duc să caz gura în mall-uri, pe mie mi-ar dea de așa ceva. Vă spun la un moment dat că mă uitam la parfumuri, câte parfumuri aveam, îmi dădeam cu parfum și de la ala mă lua strănutul. Nu am mai putut să-mi dau cu parfumuri, nu știu, așa, dintr-o dată mă lua strănuturile de la ele. Dar venea și pe alea să le arunc pe geam. Nu e chiar așa simplu. Și ăștia care folosiți pentru tristețe cuvântul depresie, scoteți-l din vocabular. Scoteți-l din vocabular, să vă ferească Dumnezeu să ai depresie ca boală cronică. Să vă ferească Dumnezeu. Ce să vă mai spun? Că mă gândeam și la varianta ailaltă. Păi eu dacă nu pot să mă duc acum pe un traseu mai lung până la servici, ce mă fac? Dacă poate în timp așa, efectiv mă blochează în casă, dar nu mai pot să ies din casă, că mă ia frica. Să ajung să mă soțească cineva să ies. Păi eu la cum sunt și cât de rebelă eram și cât... Păi eu toată viața mea în râs, mă duceam la concerte, îmi plăcea să mă distrez, nu să stau așa plantă în casă, că nu-mi permite mie corpul. Ce să vă zic, că la un moment dat n-aveam chef nici de o prietenă să mă mai viziteze sâmbătă sau duminica. Nu mai e chef, nici măcar nu mă mai fardam, nu mă mai interesează. Nu mă mai interesează, te interesează sănătatea, să te faci bine, după aia poți să te fardezi, poți să te tunzi, poți să te faci ce vrei. Când ești la pământ nu mi-ar arde mie de fardaj și de-astea. Vă gândiți că toată viața eu am fost cu muzica așa, disperată la concerte, să mă duc de mică, ceream autografe la artiști, am vrut să las în 90 ASEU pentru radio și ajunsesem în perioada în care am fost praf acasă, praf. Ajunsesem o legumă, doar atâta că respiram. Dar rest nu mai eram eu. Nici muzică nu mai ascultam, nu-ți mai trebuie nimic. Mă gândeam doar la asta, Doamne, încotro să o iau, Doamne, încotro să mă duc, hai că poate la doctorul ăsta am noroc, hai că eu aveam senzația că, se va rezolva problema. Da, frate, nu merge antidepresivul ăsta, ok, iau altul, da? Nu mai mergea nimica, nu mai mi-a acceptat corpul nimica, nu mai vroia. Că eram eu dependentă de antidepresivele alea, cum să fie dependentă de un antidepresiv? Că alea se schimbă între ele. Ce-ți dă dependență? Da, într-adevăr, îți dau anxioliticele, alea îți dau dependență. Alea la un moment dat, în loc să-mi dea ce luam eu de obicei, mi-a dat în altă gamă. Ce vreți să zic? Că eram ca un drogat, intrasem în sevraj. Și m-am nimerit și pe weekend, zilele alea, vineri, sâmbătă, duminică, când doctora n-a lucrat,
Și am zis, schimbați-mi-l pe ăsta și dați-mi un locuitor al ăla, că eu cu ăsta nu pot să trăiesc. Mă luau toate palpitațiile, tremuram, ferească-mă Dumnezeu. Și e groaznic când e singur, mă, și nu te sună nimenea, nu te caută nimenea. Să te întrebe ce faci. Te întreabă tot de alte chestii. I-am spus de mult. De când s-a întâmplat cu fratele meu, pentru mine nu există, domne, nu există de ăia prieteni. Prieteni sunt ăia când la necaz sunt alături de tine. Nu că stai tu să mă suni pe mine să mă întreb că ce fac, ce nu știu ce. Vino, bă, și vede-mă la față, să schimbăm două vorbe. Dă-mi un sfat. Nu există așa ceva. Nu există. Prieteni, știți care e ăla? Să vă întreb așa, că poate ziceți că sunt eu nebun, am luat-o pe arătură, da? Dar eu vă spun din propria mea experiență ce am trăit și cum am ajuns eu la concluzia asta. Gândiți-vă așa, dacă la ora 1-2 noaptea sunați pe ăla care îl credeți dumneavoastră că e prieten și spuneți, bă, mi-e rău, sunt singură în casă, nu pot să mă duc până la ușă sau, nu știu, am nevoie de nu știu ce. Care e ăla care se ridică din pat și vine? Pun situații de-astea extreme, că la mine n-a fost nevoie. Eu doar atâta, că mi-era rău, eram praf, stăteam în casă, eram singură, nu știam încotro să iau, la ce doctor să mă duc, la care să mă duc să mă vindec odată, că nu aveam senzația că nu mai îmi funcționează nimic. Dar să ai și tu pe cineva, nu stăm la telefon, că îmi pare rău și de-astea. Mai termina și cu telefoanele astea mobile, că ați ajuns pe telefoanele astea mobile să dați mesaje de-alea pe la prieteni de la mulți ani. Nu există așa ceva, dacă este ziua cuiva și chiar ți-e drag de el, pui mâna pe telefon și zici la mulți ani. O tai mai repede, stai că nu pot să vorbesc, că sunt la serviciu, schimb două vorbe. Nu-i dai mesaj, ce e aia, mesaj pe WhatsApp cu la mulți ani și niște floricele și niște dalea. Mai învățați să și comunicați, că și așa timpul ăsta ne ocupă totul, serviciul și toate astea, dar nu mai avem timp să ne întâlnim. Dar nici așa să mai vorbim la telefon. Nu toată ziua pe WhatsApp, pe dalea, dăm mesaje și noi comunicăm. După ce că nu ne vedem, că ne-a mai tâmpit și pandemia asta de ne-a izolat. Ce eram noi izolați, dar ne-a mai izolat și pandemia asta. Și acum ce să faci? Puneți mâna pe telefon și sunați-vă prietenii, dacă tot îi considerați prieteni, amici, cunoștințe, ce sunt, rude sau mai ce sunt. Puneți mâna pe telefon și întrebați, că într-o bună zi nu o să mai fie și nu o să mai aveți pe cine să sunați. Nu o să mai aveți pe cine să sunați. Să-i spui la mulți ani ce mai faci, ce mai nu știu ce. Dacă înțelegeți ce vreau să vă spun. Nu vă spun cu răutate, nu vă spun, dar efectiv vă spun până ce am trecut eu și da, credeți că mi-e ușor să primesc un telefon de la mama să-mi spună că Adi e la morga, fratele meu? La 7:30 dimineața luni, pe 14 februarie 2000, telefonul ăsta l-am primit. Credeți că e ușor să treci peste asta? În fine. Știu că toți aveți probleme. Știu că toți aveți probleme, dar încercați să fiți mai umani, cu o vorbă bună, cu o vorbă. Nu mai fiți ăștia cu atâta hate, cu atâta ură, cu mesaje de-astea negative, să lăsați pe la poze, pe la de-astea. Că am văzut, nu neapărat la noi oamenii normali, chiar și pe la vedetele astea. Sau pe la dăștia care mai apar până emisiuni. Nu mai aruncați atâta cu hate. Lăsați, domne, răutatea deoparte. Mai bine nu mai scrii. Nu-ți place de unul, nu intri la el pe canal, uite cum e cazul meu. Nu-ți place de mine, nu-ți place fața mea, nu-ți place ce vorbesc eu aici.
ai senzația că îți pierzi timpul, du-te, tată, dăm dezabonare și du-te pe alt canal. Că eu pot să stau să vorbesc și pentru doi. Pe mine nu mă interesează că... dar știu că ăia 2, 3 câți i-am sunt apropiați de mine și sunt acolo lângă mine. Nu vă ține nimeni cu forța aici, vă place contentul meu, bine, nu vă place, la revedere. Nu sunt una din aia care am făcut chestia asta de cum am apucat eu de YouTube, din pasiune pentru parfumuri și după aia am început cu chestiile astea care oricum aveam pasiune pentru ele. Ca orice femeie, să pui o haină mai interesantă pe tine, niște bijuterii, niște chestii de-astea, înțelegeți? Și apropo de inele, astea două le iubesc. Le-am găsit pe Mini-Pri. Prima oară mi l-am luat pe ăsta, ca să-l dau jos de pe mână să-l vedeți. Uite, n-a pățit nimic, vedeți? Și este de ăsta reglabil și arată așa. Vedeți? Ca să nu... Așa, să vedem mai bine. E holografic, așa e foarte frumos. Și l-am mai luat și pe ăsta. Asta e cu o piatră neagră foarte frumoasă, uitați, așa. Și tot așa. Și vreau să vă zic că pe astea de când le-am cumpărat, cu astea dorm, cu astea mănânc, cu astea îmi fac duș, nu le dau jos deloc de la mână. Ceasul mai dau jos de la mână, că, mă rog, trebuie să-l încarc. Acum ce să vă zic, trebuie să-mi ziceți la mulți ani că am făcut 2 ani de YouTube și vă mulțumesc tare mult celor care mai îmi dădeați mesaje la videoclipuri în toată această perioadă în care am lipsit. Ce să zic că m-ați impresionat foarte mult, de multe ori mi-au dat și lacrimile. Dar vă mulțumesc din suflet că v-ați gândit la mine, chiar dacă dumneavoastră mă știți de pe un canal de YouTube, iar eu pe voi nu vă știu. Că am văzut unii care mi-a scris că nu aveați nici poză. Mi-a plăcut foarte, foarte, nu vreau să fac diferențe, dar am reținut un mesaj de la o fană a lui, stați acum să-mi aduc aminte, era o cântăreață de-asta de, cum să vă zic eu, de manele, dacă mi-aduc aminte, blondă, și care a murit de foarte tânără. Bai, ce lapsus am, nu mi-aduc aminte acum cum o cheamă. Și persoana care mi-a scris avea poză că era fan la această cântăreață și mi-a scris foarte mult acolo și m-a mirat și am rămas impresionată că în continuare, după atâția ani de când a murit, ea încă postează short-uri în memoria ei. Este ceva foarte, foarte, foarte frumos în amintirea acelei cântărețe. Și ăștia, da, sunt într-adevăr fani adevărați. Am mai avut niște mesaje, cineva m-a întrebat, mă rog, de un parfum, a avut originalul și l-a cumpărat de la Parfum, de unde i-am zis eu că se găsește, i-a plăcut foarte mult, mi-a mulțumit, iar alții care mi-a scris, mi-a simțit lipsa, că ce fac eu, că ce face Joy și cam asta e, coincidență sau nu,
Primul videoclip, așa gen, să vă povestesc despre perioada în care am lipsit și de ce am lipsit, combinat cu acest haul de la Temu, este chiar în ziua în care se fac 2 ani, se împlinesc, nu se fac, se împlinesc, Simona. Așa, 2 ani de când sunt pe YouTube. Doamne, am vorbit o oră 39. După cum știți și ați văzut de la mine, nu stau cu chestii de-astea, nici nu știu programe, nu m-am interesat, nu aș avea nici timp să stau de editare. Eu cum îl filmez, așa am timp să-l încarc pe canalul de YouTube. După ce s-a încărcat, asta e și la revedere. Dacă vă place, bine, dacă nu, bye bye! Și acum să încerc o chestie, că s-a făcut ceasul 11:24. E bine că de obicei cu Jay pe la 12 ies. Mergem noi pe la umbră pe căldurile astea, așa. Dar să vedem acum dacă pot să-l iau în brațe și să vi-l arăt. Pentru că m-ați întrebat și de Joy al meu. Joy, ia vino la mami, vino la mami aici. Hai, hai, haide Joy, haide, ia uite asta, face turul scaunului. Haide Joy, vino aici la mami. Haide, haide, vino, haide, vino, vii? Hai că vor să te vadă abonații, că m-am întrebat de tine. Haide, că după aia mergem afară. Haide încoace la mami. Haide, Joy! Ăsta are chef de joacă acum, să aleargă pe aici, să stau eu să-l prind. Opa, ia! Haide, Joy, că n-au timp să stea după noi. Opa, așa! Uitați-l și pe Joy. Uite, eu sunt Joy, că v-a fost dor de mine, m-a dus mami vinerea trecută. Deci eu sunt Simona, el este Joy, vă pupăm și mă bucur că am revenit, ce să vă zic. La mulți ani mie, bye bye, vă iubesc, pa!